Conversație cu Dumnezeu. Pentru ce crezi că ți-a fost dată viața? Volumul 1, capitolul 7, rezumat. Uneori, viața ți se pare atât de confuză, imprevizibilă poate, înspăimântătoare, și îți dorești ca lucrurile să devină cât se poate de clare. În această carte, autorul îți va reda foarte multe conștientizări despre viață și te va ajuta să găsești răspuns la aceste întrebări. Cum scăpăm de o viață plină de greutăți? Cum îți arăți dragostea față de cei pe care îi iubești într-un mod corect și nu nociv? Cum se îndeplinesc dorințele tale? Ce trebuie să faci pentru a avea garantat viața la care visezi? Și ultima întrebare, pentru ce crezi că ți-a fost dată viața? Capitolul începe cu frământările vieții lumești, de care suntem loviți cu toții, greutățile vieții, confuzia în care se află autorul, durerea sa că nu poate oferi siguranța necesară a familiei, deși luptă din greu, și primește acest răspuns de la Dumnezeu la plângerea sa asupra vieții. În viață nu va fi nimic înspăimântător atâta timp cât ești detașat de rezultat. Autorul spune că poate fi mai ușor să se detașeze celora care nu au pe nimeni, care poate nu au familie, nevastă, copii, dar drumul celorlalți care au o familie a fost mereu plin de probleme. Pentru că atunci când ai lângă tine oameni pe care îi iubești, desigur îți dorești să le oferi ce este mai bun pentru ei. Și este foarte dureros atunci când acest lucru nu este posibil. O casă frumoasă, îmbrăcăminte, mâncare suficientă și te simți ca într-o luptă, poate chiar de zeci de ani, fără a vedea rezultate prea mari. Dumnezeu îi răspunde, confortul fizic al membrilor familiei tale nu ar trebui să reprezinte o grijă atât de mare pentru tine. Pentru că tu nu ești responsabil pentru niciun alt suflet omenesc. Și chiar dacă este foarte bine să-ți dorești ca fiecare să aibă un confort, este mult mai important și treaba ta este să-i faci pe ei să fie independenți. Să-i înveți cât mai repede posibil cum să se descurce fără tine. Deoarece tu nu ești o binecuvântare atâta timp cât cineva are nevoie de tine ca să supraviețuiască. Adevărata binecuvântare pentru oamenii pe care îi iubești, pentru copiii tăi, este să-i faci să-și dea seama că tu nu le mai ești necesar, că se pot descurca singuri. Un adevărat conducător nu este acela pe care îl urmează mulțimea, ci cel care creează cei mai mulți conducători. Un profesor adevărat nu este cel care știe cele mai multe, și acela care îi face pe cei mai mulți să știe. Precum și gloria lui Dumnezeu este să nu mai existe supuși și toți să-L cunoască nu ca pe un cel de neatins, ci ca pe cel de neevitat. Cât îmi doresc să înțelegi acest lucru, destinul tău de om fericit este de neevitat, iar iadul înseamnă că nu știi acest lucru. O mare rugăminte către părinți, frați, surori, soți. Nu faceți din dragostea voastră un lipici de care se ține strâns celălalt. Nu faceți ca supraviețuirea celuilalt să depindă de voi. Nimic nu poate fi mai nociv pentru el decât aceasta. Dar ce să faceți cu dragostea voastră, poate vă întrebați. Cum să o manifestați? Răspunsul este acesta. Faceți ca iubirea voastră să-l propulseze pe celălalt, astfel încât el să meargă în lume și să trăiască experiența de plină aceea ce este el. Dă-i putere, încredere, iubește-l așa cum este, învață-l credința și curajul de a fi ceea ce este. Se știe că este greu să vezi divinul când copilul tău plânge la 3 noaptea, când vin facturile ce trebuie plătite, când poate ai o soție bolnavă, dar anume atunci când îl recunoști pe Dumnezeu în toate necazurile,
Abia atunci vorbim despre ceva sfânt. Dumnezeu îi spune autorului: adevăr îți spun eu ție, dacă mă urmezi pe mine, lupta dispare. Dacă trăiești în spațiul lui Dumnezeu, luptele devin binecuvântări. Iar autorul nostru disperat întreabă: cum poate el să ajungă în spațiul lui Dumnezeu când are atâtea necazuri pe cap, boli, sărăcie? Iar răspunsul primit este că nu trebuie să-L abandonăm pe Dumnezeu, mai ales atunci când avem cea mai mare nevoie de El. Să mergi la El când îți este greu, când te doare. Dumnezeu nu ne lasă. Acela este momentul când suntem puși la o mare încercare. Spune că dacă vrem să-L abandonăm, desigur că îl putem abandona, dar că atunci când lucrurile merg prost, noi uităm cine suntem, dar și mai mult de atât uităm puterea pe care Dumnezeu a pus-o în noi de a ne crea viața pe care o dorim. În aceste momente grele, mergi în spațiul lui Dumnezeu. De ce? Pentru că aceasta îți va aduce pace, liniște în gândire. Și ține minte că mintea liniștită și sufletul împăcat nasc idei mărețe, idei ce pot fi soluții pentru cele mai mari probleme pe care le ai. O să citez un mic fragment. Cine crezi tu că ești? Cine crezi tu că ești față de experiența numită, de exemplu, a pierde un serviciu? Și, ca să mergem și la esență, cine crezi tu că sunt eu, Dumnezeu? Crezi că aceasta este o problemă prea mare ca să o pot rezolva eu? Crezi că pentru mine e un miracol prea mare să te scot din acest necaz? Înțeleg că poți să consideri că este pentru tine ceva mult prea greu, chiar folosind instrumentele pe care ți le-am dat, dar chiar crezi cu adevărat că este prea greu pentru mine? Nu știu dacă ne îndoim asupra capacității lui Dumnezeu de a ne scoate din necazuri, decât ne îndoim asupra dorinței sale de a o face. Iar răspunsul este simplu. Aici nu este vorba despre dorința lui Dumnezeu de a ne ajuta, ci despre dorința noastră. Înțelegeți? Despre credința noastră. Dumnezeu vrea pentru noi ceea ce dorim noi pentru noi. Nici mai mult, nici mai puțin. Dumnezeu nu stă să ne judece dorințele noastre. Autorul îi spune că a cerut de multe ori și nu i s-a îndeplinit dorința și că nu crede că poate căpăta orice își dorește. Iar când reușește, știe că a fost al naibii de norocos. Dumnezeu îi răspunde că, uite, acestea sunt convingeri foarte interesante. Tocmai a spus ceea ce crede, și anume că nu crede că poate avea orice, iar când reușește să aibă pur și simplu aceasta, înseamnă că a fost un noroc. Și îi mai spune odată că întotdeauna capeți în ceea ce crezi și creezi în permanență. Că nu stă să judece ceea ce creiem noi și că dacă nu ne place ceva, trebuie să alegem din nou. Iar treaba lui Dumnezeu este să ne ofere această oportunitate de a o lua de la capăt, de a încerca din nou, de a experimenta, de a merge mai departe. Chiar dacă ți se pare că tu nu îți creezi viața, răspunsul este că tu o creezi prin gândurile tale. De exemplu, dacă te victimizezi că ți-ai pierdut serviciul, că te-a părăsit soția, dar adevărul este că tu nu ți-ai mai ales de mult acel serviciu, nu ai mai ales de mult soția ta. Nu te-ai mai trezit dimineața plin de nerăbdare să mergi la serviciul pe care îl ai? Nu te-ai mai simțit fericit lângă soția ta? Ai început să nu mai suferi locul de muncă? Te plângi în continuu de viața grea? Și tu crezi că asta nu înseamnă nimic, oare? Gândește-te un pic. Rulează filmul înapoi și vezi cine a creat tot ce ai acum. Cred că îți subestimezi puterea. Viața ta se desfășoară potrivit cu intențiile tale. Te întreb, care este intenția ta acum? Vrei să mai demonstrezi că viața îți aduce altceva decât ceea ce alegi?
Sau vrei să demonstrezi cine ești tu cu adevărat și cine este Dumnezeul în care crezi? Dacă te simți trist, rușinat, vinovat, oprește-te. Nu îți va servi la nimic. Mai bine ar fi să te bucuri că ai aflat adevărul. Observă ce ai ales în trecut și alege cu încredere, credință și curaj din nou. Poate că te vei crede vinovat pentru că asta ai fost învățat, că te-ai născut în păcat, că te-ai născut imperfect. Dar este o concepție greșită, pentru că Dumnezeu tot ceea ce face să aibă viață este perfect. Suntem o reflecție a perfecțiunii însăși, suntem după chipul și asemănarea sa cu toții. Dar am fost învățați să ne mulțumim cu ce e mai puțin, să avem constant gânduri mărunte, conceptul că nu suntem de valoare, nu credem în puterea noastră și a lui Dumnezeu. Așa am fost învățați, să ne fie rușine cu noi și de noi. Poate te întrebi, ce valorează o viață de om în tot acest imens univers? Și sper să-ți găsești aici răspunsul. Un adevărat maestru nu este cel care creează cei mai mulți discipoli, ci cel care creează cei mai mulți maestri. Suntem parte din Dumnezeu.